Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi facem citirea pentru energia momentului prezent, să vedem ce mesaje noi mai apar. Luați de aici doar lucrurile cu care rezonați și folosiți-vă, vă rog tare mult, discernământul în viața voastră, în toate lucrurile pe care le aveți de rezolvat. Dacă nu rezonați cu mesajele, poate n-am fost eu astăzi omul potrivit pentru voi. Să vedem ce ne apare la relații, planul material și cel emoțional. Să vedem mesajul pentru astăzi de la cărțile Oracol. Am mai avut, Doamne, atât de amuzant, comentarii de genul de ce gesticulezi, pentru că sunt naturală, pentru că nu sunt un robot, iar în lumea în care trăim, practic cam asta se urmărește. V-am spus în citirile pentru zodii lunare până acum, Pluton Vărsător înseamnă fie robotizare, dezumanizare, transhumanism, fie eliberarea de toate acestea și devin stăpân pe propriul meu corp și pe propria mea viață. Tocmai de aceea a retrogradat în Capricorn încă o dată, ca să-ți spună: ești stăpân pe viața ta, da orba, sau te lași purtat de val și te împinge așa realitatea și lumea în care trăim către a nu mai putea decide tu pentru tine. Gesticulez pentru că este libertatea de expresie, este natural, sunt om și pentru că nu trebuie să justific. Și mai sunt și berbec și mă mișc, sunt foarte activă. Sunt energie de foc totuși. Ce interesant, aceeași carte de ieri, să vă tratați corpul cu iubire, să aveți grijă de corpul vostru, să faceți exerciții, să meditați, să contemplați și să faceți masaj sau să vă gândiți la sănătatea voastră. Poate să cereți ajutorul. Aici energia este feminină, aveți nevoie de iubire, chiar dacă sunteți domn, chiar dacă sunteți doamne. Energia înseamnă informație, iar informația este transmisă în coduri. ADN-ul nostru este un cod. Să vă concentrați pe copiii voștri sau pe copilul interior. Aici avem sarcină, naștere sau adopție. Și aceste lucruri pot însemna următoarele. Fie aveți ceva provocări cu ai voștri copii, provocări de toate felurile, nu știu, atenția voastră este pe copii în acest moment sau gândul vostru este înspre copii, nu neapărat provocări. Unele dintre dumneavoastră, doamnelor, vreți să concepeți și există aici o provocare. Una dintre cauze indiscutabil este legată de ochi și de percepție. Despre cum vedeți voi lumea și despre ce informație permiteți să ajungă la voi. Pe mine m-a învățat experiența, studiul și practica holistică că nu există corp infertil atâta timp cât are toate organele vitale acolo, aparatul reproducător disponibil. În al doilea rând, sănătatea copiilor voștri este foarte importantă. De ce? Pentru că societatea, așa cum se derulează ea astăzi, vizează copiii. Toate instituțiile, toată educația este menită să distragă atenția și să ducă, după cum spuneam, către transhumanism. Copiii sunt viitorul tuturor, al societății în care trăim. Pentru alții dintre voi vreți să vă vindecați de ceva și da, o puteți face. Pentru alții dintre voi are legătură viața voastră de acum cu copilăria voastră și cu prima îmbrățișare a mamei voastre. Să vă uitați puțin în trecutul vostru, pentru că se poate
de a regla, vindeca, ierta. Copiii voștri sunt foarte stresați sau sunt bombardați, asediați de tehnologie, de lucruri artificiale. Următorul mesaj, fi recunoscător, mulțumire, avem aici apreciere și armonie, să fim un pic mai mulțumiți pentru ceea ce avem sau să găsim lucrurile bune din viața noastră. Este un exercițiu care se face, o practică foarte bună, care ajută în fiecare zi să scriem pe foaie 3 motive, 3 lucruri pentru care suntem recunoscători și să încercăm să nu le repetăm pe aceleași, bune și repetate. Important este să o facem, pentru că așa ne antrenăm creierul să iasă din sfera de negativitate. Creierul nostru are tendința de a reține mult mai ușor experiența negativă și o înmagazinează în subconștient, apoi subconștientul nu are simțul umorului, ci ne va împinge către informația pe care noi am tot repetat-o cu perseverență și consistență. Deci, exersând aprecierea și mulțumirea, putem suprascrie și ne putem noi rescrie codurile din aură, din câmpul electromagnetic, ni le putem ajusta, curăța, să mergem, să ne îndreptăm noi către lucrurile potrivite nouă, către fericire și către ce ne dorim. Mergem mai departe, dacă vă plictisește citirea de astăzi. Eu fac și trăiesc autentic, fac ce simt. Canalul are o direcție, intenția mea este aceea de a mă vindeca și de a transmite, nu de a sfătui, ceea ce știu. Aici avem ancora și stabilitatea și numărul 16, care este turnul, dar turnul în esență este o realizare sau acea conștientizare în care omul, sufletul, realizează că este pe drumul greșit sau că prin vechile obiceiuri nu poate obține rezultate noi și că stabilitatea este accesibilă, dorința poate fi îndeplinită indiferent de dorință, prin roșu, din nou, prin a elimina toxinele din organism pentru a putea gândi curat, prin a fi sănătoși. Dacă nu suntem sănătoși, putem suspina după iubirea vieții noastre la nesfârșit. Și 7, din nou, care este o cifră spirituală, trăim cu alegerile făcute. Ulterior ne îndreptăm către 8, care este cifra lui Saturn și planul fizic, adică ce ai dorit, aia ai primit. Iar aici avem magicianul, puterea omului de a manipula energia, de a lucra cu energia, și 6, îndrăgostiții sau diavolul. Diavolul fiind o frecvență joasă a codependenței, a atașamentului de planul material, care trebuie doar experimentat, nu să ne atașăm de lucrurile de pe aici. Și ambele sunt opțiuni. Alegi armonia sau atașamentul. Armonia lui 6 din îndrăgostiții vorbește despre a mă iubi pe mine însumi și de a fi întreg, în timp ce atașamentul și alegerea din Cartea Diavolul vorbește despre a nu putea trăi fără tine și fericirea mea depinde de tine. Și atunci viața este o alegere, să spunem că diavolul în esență nu te leagă, ci te tentează, da? Tu îți faci singur drumul, tu iei singur deciziile lanțului, atașamentul, de care te legi și în care trăiești. Nu știu nici eu ce m-a apucat astăzi, de fapt știu, m-au sensibilizat niște evenimente. Am o mică provocare cu cățelușa, iată casa 6 a Fecioarei, că tot apărea ieri, ca să vedeți cum sunt lucrurile. Casa 6 are legătură cu animalele de companie și cum eu când editez filmările mă minunez, ca și voi poate, dacă vă minunați cum lucrurile se întâmplă. Știu că trece bine peste,
această mică provocare, dar asta nu mă liniștește în acest moment. Am o ușoară strângere. Ce avem aici? Avem arhetipul lunii iunie, comunicarea și iubirea. Avem Gemeni și Racul, pentru că vorbeam despre Rac, Capricornul, iată, și Săgetătorul. Ce ne spun Gemeni și Săgetătorul? Cercetează și nu lua de-a gata totul, cercetează, chestionează, întoarce pe toate părțile informația pentru a putea ajunge la o imagine de ansamblu. Asta înseamnă Săgetătorul. Este axa din astrologia cunoașterii. Iar axa Racului și a Capricornului este cea a familiei și a stăpânirii planului fizic. Deci Racul vorbește despre rădăcină, familie, trecut, iertarea trecutului, da? Stabilitatea voastră de astăzi are la bază iertarea trecutului în toate formele sale și apoi să fiți mulțumiți, să apreciați experiența pe care ați avut-o, pentru că aveți un super talent și o superputere și un dar ancestral. Și acela este, în primul rând, iubirea, pe lângă talentul nativ pe care îl aveți fiecare dintre voi și superputere. Sunetul, s-a dovedit științific, poate mișca materia. Dacă eu aș țipa acum, pe o anumită frecvență, lucrurile de aici de pe masă s-ar muta. Pot inclusiv pietrele să leviteze la o anumită frecvență a sunetului. Deci sunetul este vibrație, tocmai de aceea trebuie să fim conștienți de ceea ce spunem și de alegerile pe care le facem. Ce spunem este alegerea noastră și ceea ce spunem se manifestă dincolo de această ușă. Asta este stabilitatea aici. Dincolo de această ușă este ceea ce noi spunem inconștient și trebuie să fim conștienți. Turnul. Care este sursa? Ce este aici important de luat la cunoștință? Relațiile, în mod evident, sau parteneriatele? Parteneriatele, da? Relația cu părinții, parteneriatele la locul de muncă, parteneriatele de tot soiul. În căsnicia pe care o aveți, da? Au legătură cu trecutul vostru, cu prima îmbrățișare a mamei și stabilitatea voastră, de asemenea, depinde foarte mult de percepția voastră. Ce mai aduce această citire? Ce mai este important să știm despre noi, relații, lumea în care trăim, sănătate? Nu știu cum se numesc aceste lucruri. Sunt aceste obiecte care, când vântul bate, scot sunete, da? Sigur se numesc cumva, dar am un lapsus. Pace și armonie, vibrația, ce spunem, sunetul aduce, fie ne aliniem la egregorul de energie joasă, fie la un egregor unde aducem armonia în relațiile noastre. Interesant și fascinant. Deopotrivă, clopoțelul. Nu știu dacă v-am mai spus până acum, eu am un clopoțel cu care merg prin casă și îl scutur, da? Sun cu acest clopoțel pentru că mișcă energia, după cum spuneam, se curăță energia și vibrația se ridică. Și aici avem un anunț, o informare, o veste. Primiți o veste care vă aduce liniștea, mai ales la nivel de relație. Sau ce cercetați voi acum, ce descoperiți, ce auziți, ce discutați, vă aduce liniștea, vă poate aduce liniștea. Să vedem cărțile de tarot. La nivel de relații, 2 de bâte, 6 de monede, 8 de spade, regina de bâte, 6 de bâte. La nivel de relații, dacă sunteți persoane singure, iată cum cuvintele voastre nu vă permit să vedeți realitatea în care trăim sau ceea ce spuneți voi nu vă duce unde vă doriți. Aveți distorsionată viziunea despre viață sau despre cum ar trebui să fie o relație, dezamăgiri din trecut, etc. Sau poate nu a funcționat, da, relația dintr-o anumită privință, dar poate renaște prin
apreciere. 2 de bâte înseamnă că fac planuri ca să echilibrez această situație și am încredere că pot să reușesc. Am dublă încredere în mine că pot să reușesc, dar trebuie să elimin acest blocaj. Iar acest blocaj este de natură mentală. Am permis în viața mea foarte multă informație care mi-a distorsionat realitatea, percepția, modul în care gândesc eu. Aveți nevoie de mai mult curaj. Nu vedeți pădurea de copaci, nu vedeți în față. Lucrurile pentru voi aici pot sta foarte bine și puteți atrage către voi, da? 6-6, schimbarea, alegerea voastră este aici. O alegere care este echilibrată, este potrivită pentru voi. Dacă faceți afirmațiile corecte, omul potrivit mie este lângă mine, nu mi-l doresc pe X, pe Y, pentru că nu întotdeauna ce-ți dorește face și fericit. Puteți reuși superputere, așa cum are și omul. Eu, tu și tu, toți suntem înzestrați cu superputere, care este blocată din copilărie. În vacanță, fetița mea a fost ca niciodată concentrată foarte mult pe cățelușa mea, a plâns după ea. Nu au fost într-adevăr despărțite până acum, de când s-a născut fetița mea, dar cumva repetitiv îmi spunea mi-e dor de ea, vreau la ea acasă. Am ajuns acasă ca să descoperim că are provocarea aceasta la ureche, în fine. Deci copiii știu, sunt conștienți și simt, noi și societatea și mediul inhibă superputerea, dar superputerea poate reieși la suprafață cu ușurință dacă depunem efort și acțiune în această direcție. Deci aici, pentru cei singuri, este nevoie să vă curățați percepția sau să decideți voi ce informații primiți în viața voastră, ce spuneți, cui spuneți și de ce spuneți niște lucruri. Să deveniți conștienți, pentru că aceste lucruri vă încurcă conștientizarea. Am vorbit despre numărul 8 al lui Saturn. Voi acum, practic, sunteți în punctul în care trăiți prin ceea ce ați spus, ce ați crezut despre voi anterior. Și puteți sparge acel tipar printr-o alegere. Prin încrederea în voi înșivă. Mai departe, pentru cei căsătoriți aici, sunt niște blocaje pentru unii dintre voi de natură financiară care vă încurcă pe voi acum în viața voastră de zi cu zi. Aici este o lipsă de încredere, și aveți senzația că este un dezechilibru între voi și partenerul vostru. Voi, cei care mă ascultați, trăiți cu impresia că faceți mai mult decât partenerul vostru. Posibil să fie așa, însă este un sens și în această poveste, pentru că, da, posibil să fie obosit, dar voi aveți capacitatea de a mișca lucrurile și de îndată ce voi sunteți recunoscători pentru faptul că puteți și aveți capacitatea de a face lucrurile, ușa aceasta se deschide și la capătul celălalt sau dincolo de prag, da, vă așteaptă stabilitatea, adică armonia. Da? Este o chestie de percepție. Poate aveți astăzi provocări și aveți așa o mică ceartă, o mică discuție sau cuvinte de genul tot eu fac sau doar eu fac. Eliminați-le, pentru că acele lucruri stau în calea echilibrului vostru. Pe de altă parte, din nou aici sunt niște provocări legate de niște bani, dar pe care le depășiți împreună. În acest context, energia feminină va fi cea care va găsi cheia să deschidă această ușă, să echilibreze situația sau prin ideile care îi vin, să restaureze echilibrul, mai ales la nivel de comunicare și la nivel financiar. De ce? Pentru că femeile trăiesc mai mult din chakra sacrală și bărbații din chakra de bază. Așa funcționează lucrurile. Pentru cei care sunteți separați aici, voi ați vrea să acționați, ați vrea să faceți ceva și foarte mulți dintre voi aveți o tentație, vreți să o faceți.
Unii dintre voi vreți să o faceți din dorința de a reuși, vreți să demonstrați ceva cuiva. Demonstrația aceasta pe care voi doriți să o faceți vă încurcă manifestare. Vă încurcă, nu vă duce la echilibru. Da, veți fi văzuți de partenerii voștri, ei vă văd de la distanță, foarte magnetici, însă în egală măsură, aici se intră în dezechilibru. Aveți succes, dar nu este echilibru, pentru că ei se cred mai prejos ca voi. Pentru alții dintre voi, puteți înlătura acest blocaj prin a acționa. Nu știu ce se întâmplă, suntem separați, nu știm unde suntem, unde duce această relație. N-am mai vorbit de mult și începe monologul. A făcut, a spus. Bun. Trebuie dezlegată această bandană de aici, de la ochi, adică curățată percepția și luată o decizie, luată o hotărâre. Ce vreau să fac? Pentru că decizia respectivă vă duce pe voi către succes și către armonie, către a vă simți bine cu voi. Fie aflu dacă se mai poate, fie aflu că nu se mai poate și cel puțin știu către ce mă îndrept. Pentru cei singuri, 8 de spade, 2 de bâte. Incredibil. Ce fac, ce fac? Trebuie să vă hotărâți, să eliminați ceva, să vă înnoiți. Să înnoiți modalitatea prin care acționați. Obiceiuri noi. Vă trebuie o rutină nouă. Obiceiuri noi. Un nou mod de a gândi. Pentru cei căsătoriți, lumea, renunțați la control. La acest control de a avea dreptate. Aici este o chestiune de am dreptate, dar știi că am dreptate, știi că doar eu fac. Pe de altă parte, lumea vine și cu o închidere organică, vine și cu o confirmare că se restaurează echilibru și că poate ați traversat o situație. În egală măsură, fiți cu băgare de seamă că vă învârtiți în cerc, adică este cam tiparul vostru de familie sau de cuplu, dacă sunteți într-o relație stabilă, să aibă unul dintre voi mereu ultimul cuvânt de spus și acolo fiind ego, se produce ruptură. Este tărâm minat. Pentru cei în separare, avem înalta preoteasă, avem cunoașterea pură, intuiția, avem cunoașterea spirituală. Chestiunea pentru voi aici este înălțare, poate au fost secrete sau poate optul acesta de spade este blocajul de a nu ști ce se întâmplă. Nu știu ce se întâmplă aici. Și acel teama de necunoscut sau ambiguitatea, confuzia vă creează acest blocaj. Împărăteasa pentru toată lumea spune: fii fericit cu tine, fii întreg, pentru că împărăteasa materializează, nu are nevoie de nimic, nici măcar nu se gândește la ceva anume, ea știe că are totul. Are tot, are în spate soarele, optimismul, voia bună, are tot ce își dorește. Este îmbrăcată în alb, materializează, este forța vieții, seva vieții. Seva vieții vine din apreciere. Pentru regina de bâte să vedem o carte pentru toți. 6 de monede se repetă. Se poate restaura echilibrul atunci când nici nu mai contează cine a greșit și cine a avut dreptate. Dacă noi ne dorim neapărat pe cineva înapoi în viața noastră, trebuie să luăm pachet complet și să efectuăm acea iertare despre care tot vorbim înainte. Pentru că altfel nu există apropiere. Nu se poate, nu spun eu. Lumea în care trăim așa este construită. Totul are o frecvență și 6 de monede spune echilibru, altfel,
Întotdeauna voi depinde de celălalt, voi fi la mila cuiva. Voi aștepta sau voi depinde de fericirea celuilalt. Ori împărăteasa nu depinde de fericirea nimănui. Deci regina de bâte, prin încrederea sa în sine, atinge acel punct de echilibru, da? Canalizează pământul, din pământ, pământul are armonie, stabilitatea sa vine prin faptul că are încredere în sine, că viața este frumoasă, că poate avea parte de absolut orice, și se transformă în împărăteasa care clar materializează după bunul plac, voia inimii, în acord cu legile universale. Să-l vedem și pe 6 de monede, primul care a apărut, ce ne spune. Regina de spade. Atenție la ce spunem. Atenție la ce spunem, cum rostim. Regina de spade a fost și ea o regină de cupe cândva, dar a fost rănită și atunci a devenit mai rece, mai calculată, mai tăioasă, mai lucidă, pe de altă parte, mai tranșantă, dar și mai coerentă în vorbire. Și regina de bâte poate fi ușor manipulatoare, pentru că este perfect conștientă de aspectul său fizic și de forța, de capacitatea pe care o are, de chimie, de felul în care arată, în timp ce regina de spade se bazează foarte mult pe intelect. În acest context, pe comunicare. Scăpați de acest blocaj prin comunicare, dar printr-o comunicare clară și concisă. Și mai vrem o carte pentru 2 de bâte. Ce planificați voi aici? 2 de spade. Cei care sunteți separați, ați vrea să faceți ceva, dar vă este teamă să nu fiți refuzați. Îmi este teamă că nu voi putea și că nu voi reuși. Nu putem trăi cu misterul atârnat după noi toată viața, sau putem inversa vibrația din diavol în îndrăgostiții, din îndrăgostiții în diavol. Alegerea va aparține. Și 9 de cupe. Mi-este teamă că nu pot să primesc ceea ce îmi doresc, sau mă frământ atât de tare și într-o oarecare măsură, prin faptul că nu acționez și rămân așa în expectativă, nu primesc ceea ce îmi doresc. Ce-mi doresc? Iubire. Persoanele dragi vouă ce au în minte, pentru cei care sunteți singuri, pe cine ați putea atrage? Recoltă sezonieră. Lucrurile au fost plantate. Ce culegem noi vara? Aici avem lavanda, liniștea. Liniștea și tensiunea, vedeți? Este o situație tensionată din care nu știți cum să ieșiți, pe care nu știți cum să o rezolvați. Cei singuri sunteți tensionați pentru că vine cumva o scadență. Aveți voi așa în minte o idee fixă, cum că trebuie neapărat să vă găsiți pe cineva, că trece timpul sau, mă rog, după caz. Iar pentru cei care sunteți separați, așteptați un rezultat. Poate ați făcut deja ceva și așteptați să vedeți ce se întâmplă. Lucrurile vor da roade fix atunci când trebuie. Sau gândiți-vă la ce s-a plantat acolo, pentru că sămânța, copilul, sămânța este cea care va aduce succesul. Persoana voastră dragă, în funcție de planul de conștiință pe care este, va reacționa sau va răspunde în funcție de ceea ce ați plantat voi acolo. După cum spuneam, recunoștința, tonul îl dați voi, pentru că voi sunteți cei interesați. Și ce ne mai pot spune aceste cărți despre persoana voastră de interes aici, chiar dacă sunteți singuri? Curățare, 15, diavolul, și o pană. O pană este ușoară. O pană trebuie să fie ușoară. Vedeți că sunt 2 pene diferite, aceeași ramură și fiecare întreg în felul său. Trebuie să vă curățați percepția și nivelul de așteptări, să fie unul sănătos de la cel de lângă voi. Persoana aceasta curăță ceva, se curăță de atașamente sau are de lucrat
la atașamentele sale pe care le are din copilărie. Unii dintre voi ați avut parte de o relație cu cineva care nu poate sta locului, care nu poate fi stabil, care tot timpul pleacă, iar lecția de viață într-un așa context este să nu depinzi niciodată de nimeni, să fii capabil să te repui în mișcare, în funcțiune, să trăiești în armonie tu cu tine în primul rând. Ce ne mai spun cărțile despre persoana voastră dragă? Noroc. Noroc. Pentru foarte mulți dintre voi, că sunteți căsătoriți într-o relație stabilă și aveți provocări sau separați, veți avea parte de noroc din partea destinului să curățați energia joasă. Deci aveți în permanență șanse să restaurați echilibrul. Va conta ca și concluzie. Concluzia o veți trage din fapte. Faptele vorbesc. Aici, în acest context a elementului de pământ. Pământul are memorie. Puneți mâinile pe pământ, picioarele pe pământ și găsiți răspunsurile acolo, inspirația. Pe planul material, ceva necaz aici, ceartă. Unii dintre voi ați fost înșelați într-o privință, alții dintre voi aveți parte de conflicte la serviciu sau vă certați pentru niște bani, luptați pentru niște bani. În alta preoteasă spune în felul următor: ceea ce trebuie să se întâmple se va întâmpla. Nu există nicio abatere aici și nimic întâmplător. Nebunul înseamnă un nou început. Fie ai ocazia să recuperezi dacă ai pierdut ceva. Aceste lucruri, din nou, va conta modalitatea în care gândești. Fie, dacă ai vreo cheltuială mai mare acum, trebuie să ai încredere în divinitate, în forța divină din tine, în viața ta, că reușești să te ridici în picioare. Aici avem simbolul purității. Fie aveți niște provocări cu ai voștri copii care se poartă imatur și nu știți despre aceste lucruri sau ați aflat acum și nu știți cum să acționați, fie pur și simplu vreți să eliminați niște treburi, niște blocaje. Aici s-ar putea ca la serviciu să fiți acuzați pe nedrept sau cineva să fi furat ceva și să fiți acuzați pe nedrept, să nu se știe o cauză sau nu înțelegeți de ce nu aveți o relație bună cu banii. Păi, relația asta bună cu banii vine din copilărie. Relația cu banii vine de la tata. Se echilibrează și această zonă. Aveți nebunul aici, care înseamnă aveți încredere că lucrurile se așează așa cum este potrivit și veți primi vești în legătură cu parteneriatele voastre, cu stabilitatea la locul de muncă, cu ceea ce vă doriți voi acolo. Vreți o ofertă de muncă, vreți ceva stabil. Pentru unii dintre voi văd mașina, poate vi s-a stricat mașina sau aveți ceva cu asigurarea de la mașină, cu mașina, cu sistemul electric la mașină, o chestiune de genul acesta. Le veți rezolva pe toate. O carte pentru planul material aici. 6 de spade. Veți găsi soluții fără dubiu, dar veți găsi soluții atunci când veți vedea clar situația, pentru că am 9 de bâte care spune fac față de prea mult timp stresului sau de foarte mult timp mă lupt cu aceste lucruri și am obosit, este epuizare. 7 de spade și 5 de bâte vorbesc despre lupt pentru o cauză pierdută, poate fi, sau găsesc soluția, da, trebuie să fac un pas înapoi, să văd cauza, nu efectul, ce a cauzat aici, cu calm, această conjunctură, această împrejurare în care mă aflu și mă regăsesc. Îndrăgostiți. O alegere, din nou 6-6, o alegere, cifra omului. Omul este cel care alege. În planul fizic, alegerile ne aparțin în totalitate. O alegere, veți găsi sursa neclarităților, sursa discordiei,
veți putea aplana acest conflict, da? 6 este peste 5, peste conflict, dar făcând un pas înapoi, înainte de a vă sabota singuri. Duceți o luptă care nu vă aparține, pledați pentru o cauză care nu vă aparține sau care poate este deja pierdută și este timpul să o lăsați să treacă. Pe plan emoțional, Asul de spade, 7 de cupe, eremitul, regina de monede și împărăteasa. Din nou va apare împărăteasa. Avem și regina de monede, am avut-o și pe cea de bâte și pe cea de spade. Și eremitul, 7 de cupe. Căutați o soluție, un răspuns. Foarte mulți dintre voi ați avut o relație de lungă durată, căutați adevărul, căutați să știți ce însemnați în viața cuiva, să știți dacă mai însemnați ceva în viața cuiva. Asul de spade aici poate fi unealta prin care voi să reușiți. Este Excalibur, însă Excalibur a putut fi scos din piatră doar de cel demn, de Arthur. Veți afla aceste lucruri atunci când trebuie. Această șansă aici a voastră este valabilă și universal valabilă. Șansa către stabilitatea relației există. Veștile acestea bune și plăcute pot veni către voi. Bune și plăcute nu înseamnă neapărat în primă fază că vă vor face fericiți, dar vă pot face și fericiți. Pe unii dintre voi această perioadă de izolare ajută la căutarea drumului potrivit pentru voi sau în primul rând să înțelegeți voi cine sunteți și ce iubiți voi cu adevărat, pe cine și să vă iubiți pe voi. Apoi mergeți către 8 de cupe, găsiți soluția, găsiți locul potrivit, găsiți calea potrivită și vă eliberați. Ce înseamnă 7 de cupe aici? De ce visați voi cu ochii deschiși? Sau cine visează cu ochii deschiși la voi? 3 de monede, la un parteneriat. Vreți ca lucrurile să meargă. Ați fost o echipă. Vreți să știți dacă cineva mai face echipă cu voi sau nu. 9 de spade. Aveți insomnie. Sunt stări așa ușor obsesiv-compulsive, depresive. Gândul obsesiv la ceva. Asta ne spune cartea aici. Cu cât te gândești mai mult la un lucru, cu atât te epuizezi mai tare și nu poți manifesta. 2 de spade. Protecție. De data aceasta nu mai avem... Este foarte interesant. Nu mai avem legătura pe ochi și spadele sunt la spate. Treceți dincolo de bariera fricii. Eliminarea fricilor aici este cheia. Dacă sunteți separați și nu mai știți nimic unul de altul și mai vreți contact, da, discuții cu această persoană, spuneți-le, faceți cumva să afle. Așa rămâneți așteptând. În 9 de spade. Temperanța, armistițiu, aplanarea unui conflict, vindecarea. Lucrurile să știți că se îndreaptă aici. Deci prin simplul fapt că 2 de spade în mod normal este așa, da? Acum este ca și când accept, sunt resemnat. Resemnarea înseamnă acceptare, mulțumire, accept ceea ce am și atunci energia va lucra și va restaura echilibrul pentru voi. Regele de cupe. Se restaurează iubirea. Se restaurează iubirea. Persoana la care vă gândiți voi are sentimente, dar este ascunsă. Are acest acoperământ. Este cumva doar iubirea în față. Adică voi ar trebui să simțiți iubirea. Nu o să vă spună. Este retrasă, dar simte. Înaintează, face un gest prin care vă transmite vouă un semnal dacă au sau nu sentimente pentru voi. Justiția. O karmă. Pentru cei care trebuie să vă împăcați acum cu cineva drag, vă veți împăca. Pentru cei care trebuie să cunoașteți sau care vreți să cunoașteți pe cineva, echilibrul interior aduce. Deci armonia trebuie câștigată înainte. Lăsați deoparte controlul.
Iar pentru cei care sunteți căsătoriți, nu contează cine are dreptate. Azi este așa, mâine este așa, cu cât este energia mai lină și tonul vocii mai blând, cu atât lucrurile se afișează mai tare. Poate nu este declarativă persoana voastră dragă, la fel ca voi, poate face și nu spune, te iubesc, dar vă arată. Limbajele iubirii sunt diferite de la om la om. Talismanele. Energia joasă a diavolului trebuie eliminată. Este o alegere, de fapt. It is what it is înseamnă acceptare. 8 de spade mi-a ieșit aici. Eliminarea blocajului vine prin acceptare. Când accept o situație, fac pace. N-am ce să fac. Ce pot să fac în acest moment? Nu am ce face. Bun, mă liniștesc. Atunci se curăță încet totul. Atunci se curăță totul. Pentru că altfel mergeți, da, pe ideea de m-am sacrificat, am făcut foarte multe pentru tine și rămâne cu scheletul, nu cu peștele. Avem albinuța, semn al abundenței, al faptului că lucrurile se transformă, funcționează, avansează. Avem pantoful, o ieșire în oraș, o vizită, un eveniment în familie. Vă ajută, vă bucură, vă schimbă starea. Vă puteți întâlni la un eveniment cu persoana la care vă gândiți voi sau vă reapropie un eveniment, se apropie un eveniment care declanșează amintirea trecutului și aici peștii la fel vorbesc despre detașare, poate aveți legătură cu cineva din pești, sau vărsătorul, detașarea, eliberarea mea de acest atașament mă ajută să materializez practic ce-mi doresc. Karma, avem și aici justiția. Karma înseamnă multe încercări pe diverse linii temporale, diverse realități, suntem pretutindeni tot noi, tot încercăm și ne tot poticnim în energia diavolului. Credința va fi de mare importanță aici. Iată un eveniment, ieșiți la un eveniment, la restaurant sau aici este morcovul. Percepția schimbă totul. Vă puteți reveni după o perioadă de convalescență unii dintre voi. Alții dintre voi aveți grijă la zaharuri, toxine, insulina, la dulce, tot cireșele sunt bune. Trufia sau tiparul acesta vine din copilărie sau poate aveți discuții cu copiii voștri care parcă nu ascultă, o rebeliune aici. Iată, din această provocare financiară vă ajută Universul, da, divinitatea să ieșiți. O transformare aici la relația cu copiii colosală. Cât este mai puțin orgoliu, cu atât mai bine. Cu cât îi lăsați mai mult în pace, cu atât mai bine. Ghidați ca un regizor sau ca un scenarist puterea să acționați și să deveniți împărăteasa, să manifestați ce vă doriți, o îmbrățișare pentru unii dintre voi, o relație stabilă pentru alții dintre voi, din nou împărăteasa, am înaltul preot și împărăteasa aici, ceva stabil se îndreaptă către voi, în iubire, în relația de iubire, am D, inițiala D și X, am numărul 53, 35, dar și 8, numărul lui Saturn. Alegerile voastre se numesc destin. 6 de bâte. Nevoia de a avea dreptate este aici la bază, dar 8 înseamnă puterea și puterea interioară vine din faptul că reușesc să-mi stăpânesc emoțiile și înțeleg cât de puternic sunt, nu trebuie să știe și cei de lângă mine, este suficient că știu eu. Frumusețea vine prin această stăpânire a emoțiilor, această cobră este energia joasă, inițiala G și steaua. Cei care sunteți depărtați, iată cum s-au jetat aceste două chei ca 2 de spade,
Da, vă apărați și voi și persoana voastră dragă vă apărați cumva, vă este teamă unul de celălalt, dar în egală măsură sunteți și foarte conectați pe aceeași frecvență unul de celălalt. Destinul intervine aici pentru voi, vă arată calea. Sunt aici niște cățeluși. Unii dintre voi aveți o teamă că partenerul nu vă este fidel sau că are legătură cu ceva din copilărie, comportamentul său de acum. Nu este neapărat să vă trădeze în discuție aici. Divinitatea, credința vă ajută foarte mult. Credința este totul, iubirea este totul. Divinitatea este în noi, Dumnezeu este în noi. Gândurile voastre materializează și ele vă duc către victorie. Cu gândul materializați. Atenție la gânduri. Este o vorbă. Gunoi în gând, gunoi afară. Adică, cu ce-mi hrănesc mintea, aia trăiesc. Dacă accept sau nu-mi cultiv mintea, nu mi-o curăț, nu sunt atentă la ce gândesc, nu înlocuiesc gândurile negative cu cele pozitive, manifest energie joasă, tristețe, necazuri, etc. Și cam atât pentru astăzi, că și așa am vorbit foarte mult. Să fiți bine, sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!